Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit într-un nou video. Da, acum, după cum ați văzut și de la intro, am schimbat intro, o să schimb tot, o să fac top 5-uri și video din astea. Și nu o să mai fie doar gaming. Hai să trecem la video. Hei, salut YouTube! În acest video ne uităm, facem un top 5 cu youtuberi, prima și acum. Primul este Elias Vlogs. Hei, salut! Sunt Ilie, bine ați venit la Elias Vlog. În fiecare săptămână eu voi posta videouri noi cu teme interesante, așa că abonați-vă! Ăsta e primul video lui, un top 5. Editing fain, ia să vedem calitatea video. 720, bun, de prima filmă în HD. Editing îmi place, oricum el s-a schimbat foarte mult, să zice, deci. Apăsați pe subscribe, ok? Bun, eu m-am abonat, face chestii foarte bune, eu mă uit la toate videourile lui, la toate daily vlogurile. Al doilea este Mikey H. Ăsta e primul lui video. Filma în 480. Acum filmează în cea mai mare definiție, 4K. Ia să vedem. Un grup de prieteni, în drum spre mare, trag într-un service auto din Aici zice ceva glume, nu știu, un banc. Oricum, s-a schimbat foarte mult, are 1.200.000 de abonați. Mă uit la Provocar. Când testează mașini, la alte video de el nu mă uit. Hai să trecem la al treilea youtuber. Fabian Niclas. L-ați văzut în videourile lui Elias Vlogs. Nu se aude bine vocea lui, dar taie fragmente din video. 720 pe ori, e fain. Abonați-vă, face treabă foarte bună și sper să ajungi la câți abonați? 1.000.000. Acum important e să ajungi la 100, să ai măcar silver button. Oricum, când e la 99.900 fac un video la live account când ajunge la 100.000. Treabă foarte bună și mă uit la videourile lui, sunt și abonat. Al treilea youtuber este, nu, al patrulea, Cezar Poiata. Hei, salut, sunt Cezar și astăzi vom face provocări nebune. Toate provocările pe care mi le-ați dat le voi face chiar acum, așa că haideți să trecem la treabă și să nu pierdem niciun minut. Prima provocare vine de la George. Video fain, o să vedem calitate. 1080, bun. Oricum, video este de acum 2 ani. Mikey H, acum 5 ani nu cred că există 1080 de pe ori și astea. Video fain, el editează foarte bine, face treabă bună. Abonați-vă și la el. Ultimul youtuber este el, Max și punct. Ăsta e primul lui video. Dacă v-ați dat seama, mă uit la primele lor videouri. Nu mă cunoști, nu? Și probabil nici nu vrei să mă cunoști. Deja începutul. Lucruri despre mine de care ție nu-ți pasă că... Calitate 720. Face treaba bună, dar nu mă uit foarte mult la el. No, sper că o să ajungă la 1.000.000 de abonați, că nu. Mai are vreo 380.000 să ajungă. Ok. Sper că acest video v-a plăcut. Nu uitați să puneți un like și să vă abonați.